Я за те ли тия коне, бе, дай, тия коне, бе, дай. Викаре, я излезе моето момче малко, че не съм те изкарвал скоро. Хайде, моето момче. Излез! Хайде, Викаре! Хайде, моето момче! Хайде! Излез! Съвръщането на коня Вихър. Новата модификация. 223. Хайде, Викаре! Давай, моето момче! Само газ! Давай, Викаре! Излез! Излез! Излез, Викаре! Хайде! Излез, моето момче! Излез! Излез! Викаре! Дай да включим на друга предавка! Настъпи малко гъста, Викарче! Айде, моето момче! Излез! Викаре! Айде сега, моето момче, да изкараме малко копитата! Айде, моето момче! Пускай копитата, моето момче! Давай! Întrerupem programul pentru o știre de maximă importanță. Dani Mocanu, un vagabondul de stradă, o femeie bună și o violato. Ai fost pe Vine undeva, dacă nu mă înșel, pe acolo. Și i-ai dat o bucată care nu înțelegem de unde i-ai dat-o. Hei, fetelor, am o afacere bună. La night, la Torino, faci-și bifă. De ce să stați la pasă, nu puteți să stați. Nu, vere, știu. Vino pe scurt. Da. La night, la Torino, faci-și bifă. De ce să stați la pasă, când puteți să stați la Gina Felea Club cu păsărica sus. Bună, sunt Gina Felea. Vrei să te angajezi la mine la night club în Torino? Câștigi și tu niște bănuți. Cinstitelor, hai rupe, rupeți voi în Conceană. Pe muzica